să meargă bine, să rămână lângă mine. Și maxim doi pe an să umple și el de bani. Cine vrea să meargă bine, să rămână lângă mine. Și maxim doi pe an să umple și el de bani. Hey, share obre mai anglei. Ja no te am bastale seamare manuș, del târmă del dacă ți-a stimos. Den shero, den shero. Den shero, pala, tu urmilă surpriza că ai sima emoții. Marturus m-a gândit de emoții că ai siman. Cheresi rotundaliza parpale. Den shero, 2 minute are sau, 2 minute are sau. Den, ușten. Moda noi pe loc, 2025, 2026. Deci, rotunda e gol de stupar pare. Deșero, Poțea, urmează imagini care vă poate efectua emoționat. Emoții, bare prana. Trebuie să rotunda lista aici catar. Den mai angle, den. Poțea, deșero, viața mea, mundare modern, dar istoria ceea ce. Booking.com. Planear las vacaciones es facilísimo. Incluso si Pete ora, Maradon, pete den. Ha, deșero, pala, den. Mundare modern, itealo, canal direct, să vorbă de 5 minute. Booking.com. Mereu mă răceaia că istoria. Rodima, actualmente, dacă mă înghezi scuze, dar fi sau o manuș, dar n-ai ca te la zană. O manuș trebuie să deșero. 3 minute, 2 minute, idealem, la rotunda sem. Pentru mine este de viață. Deșero mai îndut, adică mi-a velat să veniu. Așa că vă spun să vă trăiască copiii voștri. Acana Habib în direct. Vine uraganul României. Maradona, den. Debreșenul, den. Debre, Acana.Ărăm seama ce ai pat în direct. Mai facem mai întorc vorbe. Haide, Dabduma. La cel mai dovezi pe față. Cărțile jos. Den. Aha, Qatar. Ho, șuriță. Mecte mai den shero. Den shero, bre, Romanuș. Gata. Ei, mai angle țăra. Den shero. Mai angle. Catea canam de cai bare. Den shero, bre, bahtaleilor. Oh, șuriți. Den. Uite-au cod. De aici te-a alocat. Den. Cater. Cala, cate. Ce m-a învățat tatăl, învăț pe copiii mei, mă.
10 euro pre mai anche bahtaleilor. Ce-a făcut el pentru mine, la pe față pentru ei, Hete denșera mare manuș. Danger. Dea Dumnezeu. Suntem aici în direct. Ce vreau ai făcut? Suntem aici la fratele Vedem și noi o nostru. mașină corespunzătoare la Bogdan Detailing. Mi-ai lăsat Urus Da. și eu l-am făcut Urus facelift. Acum Este nu, acum. eu nu știu nimic. Crede-mă că am emoții. Dar vrem să urcăm lumea ca să vedem aici. Hai să duci și noi să vedem. Da. O mai lungim? Mai lungim puțin. O mai lungim puțin? Da, la 200 de persoane. Deci eu vreau să 50-200 volti camera. Deci eu vreau să Vreau să-mi spui tu mie unde în România ai mai văzut Urus, deci Lamborghini Supra, culoarea asta. Asta e culoarea de Lamborghini ediție limitată de la 500.000 de euro în sus. Noi am pus-o pe Urus, nu era M500, dar acum sigur o să fac. Acum faceți minim 400 de mii. 400 la facilitarea mea, un băiat m-a întrebat acum. Da? Da? Dai mașina? Nu dau. De ce nu dai? Nu dau. Nu mai fi nici frumos. Nu vreau. Pentru mine familia valoare. Pentru mine familia înseamnă pe primul rând sănătatea și rest așa să Așa să ne ajungem cu dea Dumnezeu. așa, frumos. Da, da. Uite așa frumos. Fratele meu, băi! Haideți, intră și la Capul ce ne sunt? Axel. Hai să dăm. Hai să dăm puțin. Uite așa să deschide ușa pentru un Da, post. să-ți trăiască în familia ta. E frumoasă, răpătute de Hai, așa. Marusane, băieții mei s-au oprit în treabă. Da. Am vorbit cu colegii mei. Da? Ia uite, noi am și închis. Ho. Dar noi am închis. Da, ai închis deja. Am închis deja. De fapt, dacă mă gândesc, ține-l drept să-și facă și Nu trebuie, fratele meu. Chiar amică. Au văzut că am închis. Nici mai am mașină aici. Păi mai găsiți de amici și așa. Hai cu asta să care e mașina ta acum. Nu știu, eu știam o mașină de care era la bășărea, așa. Din Lamborghini s-a făcut BMW? Sau doamne, dacă vrei. Skoda. Da, ce e ce frăță meu? Nu mai mașină, nu mai mașină. Vreau să vă și Hai mai pe doi pași cu mine. Hai mai pe doi pași cu mine. Nu, dacă s-a aprins lumina acolo. Aoleu. Hai mai pe doi pași. Aoleu. Parcă s-a aprins lumina aici. Că n-a sunit din Mirel. Lamborghini, normal, și acum e Bogăiești. Mamă, ce e ce fratele meu? Asta e mașina mea? Sau faceți bine cu mine? Nu știu, asta. Bă, asta e că e... Am pus numele de pe alta. Asta. Ce e ce fratele meu? Bă? Deci, Hai să te ceva. Vino acolo. Hai că era la mașina asta. nu știu că era mai rău, așa era mașina mea. E așa nevoie de iubire. Ia uite. Nu ești mie mult aici. Frații mei, ce e aici? Cum arată? Ce să zic, asta nu e mașina Zici și mea. mie, parcă pe tableta ai o folie, o chestie, Mamă, nu se mai Ce e zgârie. aici, frații mei? Băi, oameni buni. Să Și vă dea cel mai Dumnezeu important sănătate lucru, fericire. și ție, maestre, uite cum e la interior, lună, nici mierea. Mamă, dar nu-mi vine să mai urc, mă, frații. Ce-am văzut aici? Acum mă simt și eu că am și eu urus. Păi, jur, Urus Facebook, Urus Facebook, să știe toată lumea. Mamă, frații Deci fii atent, zic pe live acum. Toți băieții care vin în Țăndărei și zic că sunt tovarășii tăi, eu le fac un discount frumos. Gata, Dar pentru pe ei, mine, așa. nu Numai pe tine, altfel nu se poate nimeni. Băi, oameni buni. Zim, pe filmare când te-am sunat s-am arătat un pic, ai Mă, țipat asta e acum. mașina mea, mâncați așa. Ce e aici, frații mei? Ia uite, zici mie, folie pe fară, mai știi cum erau astea, că erau albe? O praf. Băi, oameni buni, să vă dea Dumnezeu sănătate și fericire. Dar apelați cu încredere la fratele nostru Bogdan Detailing, de nota 10. Jur că a venit mașina asta, dar a venit așa, parcă erau rapid. Avea Și nevoie să acum mai închid. avea și ea nevoie de tratament. Și uite ce frații. Nu mai zic, ai protecție ceramică pe colan, pe toate suprafețele, jantele, zic cum erau astea? Cum erau? Erau ce? Așa. Acum, Ce-a popular, mă. Ce am de mașină? Că ai chindeline. mai zic ceva. Coaia cali. Obosită mașina asta, dar avea ea din urmă puțin. Are
bine? Fugi mâna mea după ei să mă... Zici că e plină drum. Nu tabă de mașină, nu? Mamă, Deci că e nouă. mă, ce e aici? Avion. Și vine o seară ceva. Ia. Trebuie să o dăm un pic mai în față, dar terminat de drum. Ia. Hai să dăm un pic mai în față. Ia dă-o tu mai în Hai față. să și scoatem după. Hai. Să o vedem. Hai să facem puțin, să vedem totală, că oamenii zice doar așa, dar... Și la aici. Luați-vă Lamborghini, că să mă arăta, că dacă nu... Vă simțiți cam... Iar nici carosare cu arată de la spate. Bravo. Era el agresivă, dar nu se mai face un design frumos. Liniile astea negre să accentueze muchile astea care sunt Băi, foarte oameni, de la Lamborghini. jur cu familia mea, dacă nu face lucrarea asta, 10.000 de euro. Păi nu 10.000 e plătit. Pe 10.000 am dat. Eu știu că eram vreo 13. Dar nu mai spun la nume. Le facem discount, lor dăm 10. Gata, pentru oameni. 10.000. Chiar arată și în spate nevastă, așa ca să vadă și lumea. Deci, era o mașină mai așa chinuită, amărâtă, dar cum? Și cu albul ăla, Mă, lasă! Negru. Să vedea un X6 să vedea. exact, zici că era un X6. Unul și el. Vă mulțumim la toți. De la Lamborghini. Noi luăm la... Te rog. Cadou e de aici. Ce să... Păi da. Frații noștri, vă faceți descont, treabă bună, ce să vă... Veniți cu încredere aici. Doamne, păi Apelați cu încredere la fratele nostru Bogdan, să vă dea Dumnezeu sănătate și fericire toți oamenii care ne sună. Sunt aici alături de fratele meu Răzvan, omul cu valoare și onoare, uite, ei sunt băieții cu valoare, m-au ajutat, sunt echipa noastră. să ne dea Dumnezeu sănătate și spor la muncă, să aveți că munciți cu drag și să vă dea Dumnezeu după inima voastră, să vă niște oameni care lăsați oamenii să pleacă fericiți acasă. Doamne, hai să dăm afară. Nu, dar Ablisan. Hai să dăm și G-clasul. Nu punem și noi G-clasul ăla, că Barça n-a zis că pleacă și cu G-clasul. La punctul ăla. Gata? Da, de aia. Ăla îl urmesc eu. Așa. I-am luat eu asta, cum mă ia și eu Airant. Vrem să fim geme la culare, vrem să fim geme la culare. Ai ca o mato chiar de ales. Sami ca o mato. E la domnul, comentarii. S-au plas în mașină. Ia, dai să-i trag și eu față. Handa oblest? Da, cu ce de Tak șlepi. O dă-l pe Baftarel. Să filmez. De tu zor Freddy, te cate și năloi. Că avem bahtale țigănii, dă-l tu meu de-l Baha, să stimos fericirea. Uitați, oameni buni, acum să moră dacă nu e Urus original. Ce să vă spun? Mamă. Are ca te trai înche ceaie Maradona de del te Bahtarel tu Maradona te trai înche ceaie del te ajutil tu che Dentro mesor, bre, da dentro mesor. să bate dentul mezor sos ca ea oră na Maradona. Zic sos carin gataru. Urmili ca o erbera bara ceaie dui bate dau apoloie pe ca dai lumea. Itiali. Dele dracului scher de teteleare în aha, queres que plăcerile înțam. Sunt drăciulei. Da, le dau audio. Da, să se Poate tu, coteori. hai mie că se ca la sa. Mă, n-are ce să vorbească lumea. Dacă vorbește și de urâs, înseamnă că vine sfârșitul lumii. Da, vă promit că urmează și ăsta. Jur, vorba de 2 luni de Franța dacă nu l-am. Lucrează oamenii, uite aici. Uite aloere, ca oasă. Da, bule, chiou, rusă, mă rădă.
Nilem. Nama. La cadea că ne-ai miști. Unde are na mi lumea, uite ni lumea da maroșor. Uite, mulțumesc și Bogdan. Da? Vezi că e de 10 ori mai clasă decât asta. Ma ce că... Eurus, mâncați ar 2025 acum. Ne vii scoarța chiar de alan. Asta e, dai eu bani și stai în față. Te pup, Raul, Dumi. Duduianu, te pup cu respect cum e trebuie. Bă, urmează și ăsta acum. Să mor eu. Di quem caburtele foi a firma um cate, bre di quem bre caburgene firmul. Te cadea, bre, e te cadea querem tu me chiamare manuș. Bravo Maradon, mândru de antuma. E te alivere, ca aia se urus o dă județul Ialumița. Frații mei. Sote pe naptu mi că zăpate top. Sea. Da. Sos katecham. Hai, mi-a captul me te-ai în bahtale.